Bună! Eu am o poveste despre șoc cultural, ce se întâmplă când te duci în alte părți, mai ales dacă nu știi limba. Și, de fapt, am mai multe povești, dar trebuie să încep undeva. Deci, eu mă căsătorisem cu o româncă în state, în Philadelphia, și în septembrie 2007 am venit în România. După câteva luni, soția mea a început să facă lecții private de artă cu o studentă aici, în camera noastră. Și, deci, fiecare sâmbătă dimineață eu trebuia să plec undeva, să nu stau în picioarele lor. Și de obicei m-aș duce la o cafenea să iau o cafeluță așa, cu 15 lei, fiind obișnuit cu cafea mai mare, cafea americană. Deci cheltuiam bani, ori m-am dus la socri să stau în picioarele lor, dar până la urmă a zis soția, hai să faci abonament la bibliotecă. S-a dus ea la Biblioteca Centrală, aici, pe Calea Victoriei, aici, în București, și a întrebat dacă se poate un tur de orientare pe limba engleză, fiindcă eu nu învățasem prea limba română până atunci. Și a zis, da, se poate, sigur. Deci eu m-am dus acolo într-o dimineață și am cerut un tur de orientare pe limba engleză. Și a venit o doamnă, mi-a arătat unde să intru, unde pot să cer cărți, unde pot să citesc, unde pot să stau cu laptop. Și mi-a dus într-un birou cu niște doamne și mi-a zis, bine, deci eu vă las puțin, trebuie să fac ceva de câteva minute, completați formular și dați lui doamnă și eu mă întorc imediat, da? Și am zis, da, mulțumesc, frumos. Și ea s-a dus, am completat formular și am așteptat la rând cu răbdare și când am ajuns la doamnă mi-a cerut formular, mi-am dat formular, mi-a cerut pașaport și am dat pașaport și mi-a cerut identificare foto. Și eu am scos permisul meu de conducere din statul Pennsylvania, fiindcă la noi nu se prea folosește buletin. Mai mulți oameni au numai permis de conducere. Dacă nu ai permis de conducere, înseamnă că nu există. Deci, i-am dat lui doamnă și s-a uitat la el puțin și s-a uitat la mine și a indicat portretul meu și a zis ceva, nu știu, ceva. Și am zis, da, asta e, eu sunt. Și s-a dus la colega ei și eu am așteptat și am auzit. Și m-am uitat și am zis, what? Mi-ai tăiat permis de conducere. Stătea doamna așa cu jumătate în mână și cu foarfică, făcând așa. Și eu nu știu dacă știa doamna limba engleză, dar știu că a înțeles ce înseamnă what în momentul ăsta. Și am zis, vă rog, pașaport! Că nu știam ce o să facă cu pașaportul meu și instinctul meu este să fug imediat când se întâmplă așa ceva, să plec, fără un cuvânt. Dar eu nu fugeam fără pașaport. Și a zis, oh, numai puțin, ne pare rău, așteptați puțin. Și a venit doamna înapoi și a zis, ce ați făcut? Ai tăiat permis de conducere. Și mi-a dat pașaport, mi-a dat permis de conducere și am plecat. M-am dus acasă și când a aflat soția ce s-a întâmplat, s-a supărat puțin, ne-am dus înapoi și a strigat soția puțin și au strigat și ele puțin, am strigat și eu puțin. Dar până la urmă a venit o doamnă și eu m-am ales cu cardul de bibliotecă gratis, de un an întreg, gratis. Nu l-am prea folosit, dar nici n-am mai intrat în state și până la urmă a expirat permis de conducere, nu mai e valabil. Și eu consider că eu am câștigat. Deci vezi ce șmecheri sunt americanii.